pam, și vedem degetul cum. Am făcut un test. Nimeni și? Nu știe ce se votează, ce au votat, cum vor vota, dar știu toți un singur lucru, să fugă. Domnul deputat, vreau să vă întreb cum votați la o lege care urmează, dar de ce fugiți? O întrebare, dar de ce fugiți așa? Întrebare. Bună ziua! Bună ziua, domnul... Întrebare. Cum să votați? Mâncând pământul. Așa fug deputații când le pui cea mai simplă întrebare legată de activitatea lor. Cum votează și ce conține o lege pe care tocmai o dezbat în ședință? Am ales o lege de interes pentru toți deputații, una pe care au discutat-o mult. Legea privind finanțarea partidelor, pe care au modificat-o așa încât banii obținuți din donații peste pragul admis de lege să nu mai fie confiscați. O lege simplă pe care orice deputat din cei 329 ar fi trebuit să o cunoască, asta dacă și-ar fi dat un minim interes. În principiu o să votez așa cum susține grupul nostru. Cum adică? Pe mine în momentul de față mă interesează să votez, cum? Pentru modificarea legii 215. Cum adică cum susține? Cum ați votat? Pentru. De ce? Pentru că așa cum a hotărât grupul nostru parlamentar. Vi se pare o lege bună? Da. De ce? Pentru că... Ce spune legea? Mă grăbesc, da, mă duc până la comisie. Nu-mi place comisia, mă grăbesc. În traducere, domnul deputat Calotă Florică Ică habar n-are ce spune legea, dar votează la semn. Liderul de grup MP Eugen Tomac l-a salvat pe deputatul său, Doru Petrișor. Păi n-am înțeles, că nu prea ni s-a spus. Legea nu e, amendamentele nu sunt clare și în acest sens vrem să fie dezbătut în mod mai corect. Care amendament nu... Exact ce nu vă convine? Bravo. Punctul, articolul 14, punctul 5, 6... Cum votați la legea aceasta privind modificarea legii finanțării partidelor? Păi, cum votează partidul? Adică? Adică se opune. Dar de ce? Stați puțin, de ce? Vă convine la aceste lege? Ce nu vă convine? Vă dați seama că nu știu toate articolele din cap. Dar ce presupune aceste lege? Bănuiesc că dacă... Câteva modificări făcute zic, acolo. Exact. Nu am toate articolele acum la mine. Unu, ăla care nu vă convine. De ce veți vota împotriva de asta? De exemplu, cei care au inițiat legea doresc ca să sumele de bani care au fost adunate într-un mod ilegal sau în alt fel să nu fie confiscate. Cu greu, deputatul Ionut Simionca a reușit să spună ceva din lege. Alții măcar sunt cinstiți și recunosc când nu știu. Cum ați votat la acea lege privind modificarea legii privind finanțarea partidelor? Nici nu mai țin minte când a fost legea asta. Acum? Acum? Nu am votat, nu eram prezent. Păi a fost și dezbatere. Ați avut trei legi pe ordine de zi cu a doua. La votul respectiv. Am avut treabă la comisie. Un tupeu al parlamentarilor, cum n-ați mai văzut, dar mai...